Bombardamentele recente din Crimea i-au băgat în sperieți pe rezidenții peninsulei, care acum încearcă să fugă. La graniță s-au format deja cozi care au depășit în aceste zile și 100 de kilometri. În ciuda situației, ministrul apărării ucrainean neagă atacurile și aruncă vina pe soldații ruși. În urma exploziilor care au avut loc la o bază militară rusă din Crimea, cetățenii ruși din peninsulă au fost disperați să fugă din calea atacurilor. Drumurile de ieșire din regiune au fost blocate cu zeci de mii de autoturisme. Cozile se întindeau pe o suprafață de peste 100 de kilometri. Oficialii ucraineni nu și-au asumat atacurile. Din contră, ministrul apărării a declarat că explozia a fost provocată de neglijența soldaților ruși, mai exact de o țigară uitată aprinsă. Answers very clear and short. I think that Russian military guys in this airbase ruined the very simply known rule. Don't smoke in the danger places. That's it. You think this is simply a Russian soldier smoking at an airbase that caused those massive big explosions? I tell you that it's a very dangerous place. They have not to smoke there cigarettes. So Ukrainian forces were not involved? I answered to you. Thank you. O persoană a decedat în urma exploziilor aflate la o distanță destul de mică de o zonă turistică. Надо сваливать отсюда. Тихо, тихо, тихо.